Universitatea din Craiova organizează admiterea pentru anul universitar 2016-2017. În total sunt disponibile 2800 de locuri la buget și 3100 la taxă. Printre facultățile la care se fac înscrieri în această perioadă se numără cea de științe, Facultatea de Inginerie Electrică și Facultatea de Automatică, Calculatoare și Electronică. La Facultatea de Automatică și Calculatoare, la domeniul mecatronică și robotică, se va intra pe baza mediei de la bacalaureat. În schimb, pentru celelalte domenii, concurenții vor da un examen scris la matematică sau informatică. Pe toată facultatea avem 293 de locuri la buget și peste 100 de locuri la taxă. Domeniile majore pentru care pot opta posibilii studenți sunt calculatoare și tehnologia informației, apoi ingineria sistemelor, inginerie electronică, telecomunicații și tehnologia informației și respectiv mecatronică și robotică. La Facultatea de Inginerie Electrică, admiterea se va face pe baza mediei de la bacalaureat. Avem 261 de locuri la buget și 64 de locuri la taxe, dintre care 30 sunt la forma de învățământ cu frecvență redusă. Facultatea noastră oferă anul acesta următoarele domenii: inginerie electrică, inginerie energetică, inginerie a mediului și inginerie aerospațială. La Facultatea de Științe sunt disponibile 352 de locuri la buget și 200 la taxă, distribuite în 6 domenii. Avem 5 departamente și 6 domenii de studii, începând în ordine alfabetică. Avem departamentul de chimie, care oferă domeniul chimie și domeniul știința mediului, departamentul de fizică, domeniul fizică, departamentul de geografie cu domeniul geografie, informatică și matematică. La Facultatea de Științe, admiterea se va face tot pe baza mediei de la bacalaureat. Detalii despre oferta educațională a Universității din Craiova pot fi găsite pe site-ul www.ucv.ro. Hillary Clinton l-a ales pe senatorul de Virginia, Tim Kaine, pentru postul de vicepreședinte. Candidata democrată la prezidențialele americane a făcut anunțul pe Twitter.